Ghimile așa. Nu mă, direct. Hai, dă-i noroc aici. Erco. 1, 2, 3 și... Uite! Eu știi ce am făcut? Să vă spun că se dă prost. Am ieșit la suprafață. Vezi și eu la fel, dar știi ce am făcut? Nu mai puteam să Da, știi ce am făcut? Eu, hai să ne băgăm. Da, calmați-vă! Și-am băgat pe gaz gură. Că am uitat. Hai. Vai, mă, bere. Iară? Da, tu ai trișat. Da, trișat. Ba da, că ai ieșit afară. Dar nu pot. Mă scoate bere.